Salutare! Astăzi vom vorbi despre un roman psihologic ce se bazează pe familie și dramele ce pot apărea în aceasta. Vieți secrete de Tatiana de Rosnei. Un amestec de roman de dragoste, roman de suspans și dramă psihologică și un gust pentru dramele de familie ai căror eroi sunt prinși în vâltoarea evenimentelor și a sentimentelor. Așa este caracterizată cartea în revista Elle. Vieți secrete ne vorbește despre luptă, eșec, asumare, iertare și dragoste. Ne vorbește despre secrete păstrate timp de decenii despre adevărata identitate a celor de lângă noi, despre dragostea care uneori este construită pe prea puține informații. Ne spune povestea a doi copii deveniți adulți cu lipsuri emoționale datorită faptului că nu au înțeles și nu au asimilat pierderea mamei lor. Adulții prezenți în viața lor de atunci au ridicat un zid în fața întrebărilor. Le-au ascuns elemente și au anulat orice urmă de ei în viața lor. Devine treptat din mamă, Clarice, de parcă asta ar fi putut anula cumva pierderea ei. Partea psihologică a romanului este cea care cucerește cititorul. În Vieți secrete suntem martorii unor lupte interioare, a eșecurilor, pe mai multe planuri și a crucii pe care este nevoită să o poarte Antoine, un arhitect de 40 de ani. Putea să facă planurile proiectelor sale cu ochii închiși, dar eșuase cu ochii larg deschiși la prăbușirea familiei sale. Pierduse de-a lungul anilor tot ceea ce conta pentru el. Prima fusese mama, apoi relația cu tatăl său. Renumit avocat Ray era un om dur și rece. Se ascunseze în spatele relației lui cu femeia, care luase imediat locul lui Clarice. Mai avea un copil din această a doua căsătorie, un copil pe care îl adora. Am simțit în respingerea lui față de tot ce înseamnă perioada Clarice, o rană adâncă și o dezamăgire cruntă. Eram din ce în ce mai curioasă. Apoi aflăm că Antoine divorțase recent. Își mai iubea soția încă și era dependent de weekendurile petrecute alături de cei trei copii ai lor. Soția îl înșelase și vestea că iubea un alt bărbat zdruncinase din temelie încrederea lui Antoine în tot ce însemna el ca bărbat. Cutia Pandorei despre trecut și dramele lui o deschide un accident care aproape că îi răpește și sora, Melanie. Împlinea 40 de ani și Antoine dorea să-i ofere ceva special. O vizită pe insula Noirmoutier, insula pe care petrecuseră ultima lor vacanță de vară în formula de 4. Trecuseră mai bine de 30 de ani, de când cineva din familia Ray vizitase insula, de parcă fericirea și mirajul ei de atunci se rupseseră iremediabil. Amintirile despre mama lor nu întârzie să apară și sunt surprinși de toată avalanșa aceea de informații. Habar nu aveau că mai au stocate atâtea detalii și amintiri cu ea. Pe drumul de întoarcere, chiar când era pe punctul de a-i destănui fratele său o amintire tulburătoare, Melanie are un accident de mașină. Spitalizată și confuză, Melanie uită complet de ceea ce își amintise, iar Antoine, deși era extrem de curios, renunță la întrebările lui. Melanie era imaginea vie a mamei lor și nu voia să o piardă. Niște scrisori de dragoste semnate de Clarice ne sunt prezentate de autoare pe alocuri și au rolul de a stârni curiozitatea de a declanșa propria noastră anchetă. Ce se întâmplase cu Clarice și cine era destinatorul scrisorilor? De ce toată lumea refuza amintirea ei? Avea dreptul de a răscoli trecutul? Era adevărul atât de important sau putea distruge viețile celor implicați? Acțiunea este condimentată de și mai mult suspans și de o poveste de dragoste care îl smulge pe Antoine din adorația lui pentru soția adulteră și îi demonstrează că la 43 de ani viața poate să înceapă. Trebuia doar să găsească singur calea pe care o putea urma pentru a fi tată, fiu și frate. Autorul exploatează luptele interioare, dramele și consecințele lor asupra indivizilor și demonstrează un succes că există modalitatea de a îmbina și anula unele efecte. Este un roman sensibil cu un mesaj puternic,
un roman care îndeamnă la acceptare, dragoste și asumare. Per total, romanul acesta este mai puțin despre mistere și mai mult despre familii și oameni. Este despre ce ține o familie unită, despre problemele care apar din cauza lipsei de comunicare dintre membrii ei. O dramă de familie, o comparație frumoasă între familiile perfecte de altădată, în care copiii nu existau, nu aveau dreptul la explicații și întrebări, și familia modernă a lui Antoine, în care copiii sunt puși pe primul plan. Sunt idei interesante și povești bunicele, doar că poate e prea mult despre Antoine și prea puțin despre misterele la care te aștepți. Gândește-te la titlu, la scrisorile misterioase și la o amintire care a provocat un accident. Sper că v-am făcut curios să citiți și să aflați pagină cu pagină acest roman interesant. Până atunci, nu uitați să vă abonați la Lili și Cărțile pentru mai multe recenzii și rezumate. Pe data viitoare!